Verba Volant. Mici povestiri despre oameni mari. Într-o zi, pe când muncea, un fermier a auzit un strigăt de ajutor venind dintr-o mlaștină învecinată. Și-a lăsat uneltele și a alergat la mlaștină. Acolo, prin de nămol, se afla un băiețel îngrozit care se lupta să scape. Fermierul l-a salvat din ceea ce ar fi urmat să fie o moarte înceată și îngrozitoare. A doua zi, o trăsură luxoasă s-a oprit la ușa fermierului. Un nobil elegant a coborât din ea și s-a prezentat ca tatăl băiatului pe care fermierul îl salvase. "Vreau să te plătesc," a spus nobilul. "Ai salvat viața fiului meu." Nu pot să accept bani pentru ceea ce am făcut," i-a răspuns fermierul, refuzând oferta. În același moment, fiul fermierului a apărut în ușa casei. "Acesta este fiul tău?" l-a întrebat nobilul. "Da," a răspuns mândru fermierul. "Hai să facem o înțelegere. Lasă-mă să-i ofer fiului tău aceeași educație pe care o va primi și fiul meu. Dacă și el este ca tatăl lui, cu siguranță va deveni un om cu care să te mândrești." Și asta a și făcut. Fiul fermierului a urmat cele mai bune școli ale vremii, a absolvit școala de medicină St. Mary's Hospital Medical School din Londra și a ajuns cunoscut în lume ca Sir Alexander Fleming, inventatorul penicilinei. Ani mai târziu, fiul nobilului care fusese salvat din mlaștină s-a îmbolnăvit de pneumonie. Ce i-a salvat viața de data aceasta? Penicilina. Numele nobilului era Lord Randolph Churchill, numele fiului său salvat din mlaștină de către fermier și apoi de pneumonie de fiul acestuia era Sir Winston Churchill, același care avea să devină primul ministru al Angliei și unul dintre cei mai prolifici și apreciați oameni politici ai epocii moderne. Istoria este favorită de către oameni puternici și de rang, uneori parcă predestinați să aibă aceste roluri, însă de cele mai multe ori, faptele bune ale oamenilor simpli fac ca acest lucru să fie posibil. Verba Volant, o vorbă care te pune pe gânduri.